Bună seara, doamnelor și domnilor. În această seară, 29 noiembrie, evident că ne-am propus așa să ne mai să rememorăm cât se mai poate pentru a nu ne restaura, pentru a restaura memoria și pentru a restaura și istoria și pentru a nu ne deveni cu totul amnezici. 28 noiembrie 1918, unirea Bucovinei cu România, provincie istorică românească. Bucovina a aparținut Moldovei până în anul 1775, când a fost anexată de către Austria în urma războiului ruso-turc din anii 1768-1774. La 1774, nordul Moldovei cădea pradă intereselor meschine de ordin geostrategic al acestor trei mari puteri, Rusia, Austria și Turcia, cele trei imperii, care la numai 2 ani de la sfârtecarea Poloniei 1772 hotărau la Kuciuk-Kainargi, în urma războiului ruso-turc, anexarea Bucovinei de către Austria, Habsburgii primind din partea porții drept răsplată a neutralității un pământ ce nu aparținea Osman Lăilor. Domnul profesor, bună seara, bine ați venit. Domnul doctor Daniel Hrenciuc alături de noi, mi-a fost doar de el, cred că și multora dintre dumneavoastră. Domnul doctor în istorie Daniel Hrenciuc, Bucovina noastră este iarăși astăzi, zilele acestea, vreo 7 zile și după aceea o uităm rapid sus acolo pe primele titluri ale ziarelor. Bună seara, mulțumesc de invitație, bine ne-am regăsit. Și prin urmare, iată, discutăm despre Bucovina de această dată. Se împlinesc, deja s-au împlinit 98 de ani de la istoricul act din 1918, din data de 28 noiembrie, un act prin care Bucovina se unea cu Regatul României în urma unei decizii democratice, în raport de standardele vremii, a Congresului General al întregii populații din Bucovina, reunit la Cernăuți, în sala sinodală a Palatului Metropolitan. O împrejurare excepțională, o împrejurare extraordinară, un context extraordinar intern și extern, care a permis acest istoric act, considerat pe bună dreptate de către toți specialiștii cel mai important din toată istoria românilor, respectiv unirea cea mare, materializarea unui ideal, a unei așteptări, o așteptare care a durat secole, o așteptare care a presupus, evident, un exercițiu de maturitate profund pe toate palierele, o așteptare care s-a materializat, repet, într-o conjunctură fastă, într-o conjunctură creată și creionată de împrejurările specifice sfârșitului de război mondial. Deci destrămarea imperiilor, formarea altor imperii, cam așa, un fel de punte peste un gen de imperiu cu alte imperii. Nu? Sau am avut o perioadă de neutralitate în această, nu de vid istoric, de liniște? Bun, să zicem că acest context al anului 1918, sfârșit de 1917-1918, a fost un context determinat de modul în care operațiunile militare s-au desfășurat, modul în care strategiile, să spunem, au dat sau n-au dat, pentru unii au dat, pentru alții n-au dat rezultatele scontate. Aș spune că el coincide cu o maturizare extraordinară a națiunilor, națiunile care se maturizează, care cer dreptul la autodeterminare, un drept de autodeterminare recunoscut, consacrat și proclamat de către președintele Statelor Unite încă din decembrie 1918, un drept la autodeterminare care, iată, se realizează într-un spațiu atât de complicat, pentru că spațiul Europei Central-Orientale era extrem de complicat vis-a-vis de numeroasele mutații de ordin etnic, de ordin confesional, ceea ce făcea realmente dificilă, să spunem așa,
crearea unor state naționale așezate exact cu foarte multă precizie pe temeiul, cum spuneam, al principiului autodeterminării, cu alte cuvinte, să faci ca una sau alta din multiplele etnii să se regăsească integral în frontierele unui stat sau altuia. Uitați-vă la ucraineni care făceau parte bruteni până în 1918, făceau parte atât din Imperiul Austro-Ungar, fie în Cisleitania, fie în Transleitania, pentru că Imperiul din 1867 se împărțise în două. Ucraineni care se regăseau și pe teritoriul altor state, inclusiv a Imperiului Rus, a imensității statale specifice rușilor. Evident, ucrainenii sunt extrem de dispersați și gradul lor de maturizare politică este relativ diferit, este mult mai ridicat, trebuie de spus, în zonele, în teritoriile, în realitate aparținătoare monarhiei danubiene, așa cum este, cum mai este numit Imperiul Austro-Ungar. Mai puțin, să spunem, gradul lor de conștiință națională este dezvoltat în Imperiul Rus, pentru că dintotdeauna politica rusă a fost aceea de a le stopa orice tendință de afirmare, de promovare, de consacrare a propriei identități. Și de a sclavagiza este, mai mult. Sau la limita aceasta. Ideea este de a le estompa, de a le disipa orice tendințe de independență față de Rusia, față de națiunea rusă. Să nu-și poată consolida un stat. Politică oficială de a-i considera ca aparținător națiunii ruse, de a integra, de a asimila. Prin urmare, nu de la sine înțeles este că rușii n-au avut niciun interes ca ucrainenii să fie extrem de motivați, extrem de conștienți și, prin urmare, extrem de orientați spre o statalitate de sine stătătoare în afara frontierelor Imperiului Rus, ceea ce nu este cazul rutenilor din Austria, din Cisleitania, acolo unde Viena a adus o politică foarte inteligentă, foarte pragmatică, extrem de oportunistă chiar, prin care ucrainenii au fost sprijiniți printr-un sistem de educație foarte bine pus la punct, printr-un nivel de reprezentativitate politică extrem de inteligent, subliniez, astfel încât rutenii ucrainenii de mai târziu au, să spunem așa, o aspirație și o mișcare națională extrem de bine așezată, extrem de coerentă, incisivă, astfel încât Galiția, Piemontul ucrainean, cum este cunoscut, a devenit spațiul unor confruntări naționale extrem de dure între ucraineni, polonezi, să nu uităm că aici sunt și foarte mulți evrei. Da, în același timp, că încet, încet a intervenit și nenorocirea aia numit Holodomorul la ei 32-33, care se mai domesticească evident, dar cât până de 1918, 12 ani, 14 ani. Da, evident, dar până acolo, ținându-ne de contextul și evenimentele specifice, spuneam, sfârșitului primului război mondial, se reține faptul că ucrainenii sunt primii care, dintre toate naționalitățile monarhiei danubiene, care accesează varianta unei statalități de sine stătătoare, evoluând pe de o parte între o formulă care presupunea unificarea teritoriilor ucrainene care veneau fie din Austria, ca să fiu mai clar, fie din Ungaria, chiar din zona Cehiei și Slovacie, pentru că nu putem încă vorbi de o entitate statală. Și atunci, adăugând lucru foarte important pentru discuția noastră, cel puțin partea de nord a Bucovinei care se meargă până la Siret și hinterlandul înconjurător, deci implicit zona prezumitoare sau limitrofă orașului Siret, deci o parte din Bucovina în frunte cu, bineînțeles, capitala Cernăuți. Deci există această variantă a unui stat ucrainean autonom, dar care să funcționeze, să fie înțeles în cadrul monarhiei austro-ungare, pe de o parte, sau varianta, să spunem, prin care
toți ucrainenii urmau să se unească cu Marea Ucraina, cu centrul la Kiev, și asta ar fi însemnând, evident, și o alipire a teritoriilor aflate sub controlul Imperiului Rus. Dar ucrainenii sunt doar un exemplu, evident, chiar dacă ei sunt cei mai numeroși, sunt doar un exemplu, pentru că nu putem să facem abstracție într-o astfel de discuție de polonezi, care sunt la fel importanți în Galiția, sunt beneficiarii, să spunem, unei conștiințe naționale extrem de avansate, a unei identități foarte bine coagulate, structurate în raport de o mișcare națională foarte bine dezvoltată. Să nu uităm că este momentul lui Iosif Pilsuski, una dintre cele mai mari personalități a secolului 20. Este cel care reușește, într-un complex de împrejurări militare, poetice extrem de interesant și de complicat în același timp, să recreeze un stat polonez din 11 noiembrie 1918, care include și Galiția de Est. Evident, Galiția de Est sau Orientală este recunoscută de către marile puteri într-un context impus de evenimentele specifice, respectiv un pericol bolșevic extrem de solid, foarte bine reprezentat, astfel încât marile puteri, în speță Marea Britanie, care este cea mai ezitantă și are cele mai multe rezerve, prudentă, de-abia prin 1923, în cadrul unei conferințe a ambasadorilor, trebuie de spus și cu sprijinul României, diplomatic, chiar militar, Polonia obține Galiția de Est. Cum spuneam, un teritoriu în care locuia undeva în jur de 6 milioane de ucraineni, în care polonezii dominau orașele importante în frunte cu centrul Lvov sau Lemberg în perioada austriacă, un centru extraordinar din toate punctele de vedere, și politic, și cultural, și identitar, și spiritual, de referință pentru acest spațiu, în care este concentrată și inteligenția ucraineană de confesiune greco-catolică, pentru că trebuie de spus că uniții sau greco-catolicii ucraineni au creat o elită extraordinar de bine educată și practic i-a asigurat vârfurile mișcării naționale ucrainene. Atunci și acum este un centru în Galiția foarte, foarte important, o Ucraina occidentală, în care se regăsesc toate elementele specifice ucrainismului tradițional, ucrainismului pur, din care nu lipsesc accentele naționaliste, trebuie de spus, și care preia și coordonează în frunte cu lideri precum Mihailo Hrușevski, unul dintre cei mai importanti savanți și oameni politici ai vremii, și alții, întreaga acțiune. Bun, ca să revenim puțin la 1918 și la Bucovina, pentru că... Deci acesta a fost așa, oarecum, un fel de context geopolitic al Europei, imperiilor de atunci, dar în linii largi, în linii ample, în tușe ample, ca să nu intrăm în detalii, că ne-ar lua probabil sute de ore de dezbatere. Te rog frumos să-mi dai puțin, să-mi spui cât mai am până la publicitate, dacă ești amabil, Alex. Așa, să nu dezvoltăm că mai avem un minut, ai grijă la titluri, te rog, și să ne dai puține imagini de arhivă. Mai avem doar un minut până la publicitate, de asta zic să nu dezvoltăm subiectul în ansamblu. Mi-a plăcut sintagma, o cunosc și eu, evident, Imperiul Dunărean. Imperiul Dunărean, atât de puternic consolidat de la Dună, de la munții Poiana până la gurile Dunării, mă refer la Imperiul Austro-Ungar. De unde vine denumirea aceasta? E o denumire literară sau e o denumire istorică? Are în vedere reperele geografice. Ea s-a consacrat monarhia danubiană pentru că concentrează teritorii care sunt așezate pe linia curgerii Dunării. Capitalele lor sunt... Da. Vlahia noastră nu este. De asta ziceam că până la noi, până la Budapesta și Banatul, să-i spunem, nu partea cealaltă. Da, sigur, dar nu și noi avem o legătură foarte, foarte apropiată cu Dunărea și cu, mă rog, civilizația ca tare, cultura și geopolitica și foarte multe alte lucruri, desigur. E
Am înțeles eu bine? Deci o denumire literară sau istorică e consacrată de exprimarea timpului istoric? Am întâlnit-o atât în literatură, cât mai ales în lucrări istorice. Monarhia Danubiană. Este Monarhia o sintagmă, deci, da. Monarhia Danubiană. Un termen folosit de istorici, în primul rând. Sintagma lor. Da, dar o întâlnim și în literatură, pentru că literatura este extrem de bogată și se insinuează foarte mult pe textele istorice, pe toate interpretările și așa mai departe. Da, intrăm în publicitate și revenim împreună cu domnul doctor Daniel Enciuc după publicitate să discutăm de acum, nu, întorcându-ne acasă, lucruri mult mai apropiate de noiembrie 1918.